Trezește-te că e 6 seara deja. Știu cum să fac să nu mai ieși din casă. Sigur nu merge la mine. Eu trezăiesc. Ba nu ieși. Am găsit soluția cum să nu mai ieși. Ți-am tăiat genele. Ți-am ras sprâncenele. Ce? Ești nebună? Nebună de îndrăgostită de tine. Hai tu! Cum? Acum mai ieși din casă? Exact. Bă, stai nebună, bă, mi-o sprâncenele, bă, ca să nu ieși din casă. Dai seama. Dragul, că m-a făcut bugariota. Ce faci, scumpi-dumpi? Mă piși! Bă, dar ești geloasă, bă, nu poți să miști cu un deget. Cu cine vorbești? Hai să-mi bag pula ce m-ai speriat tu. Cu cine vorbești? Cu cine vorbești? Cu inocențiu vorbesc. Să văd, să văd. Dar stai, Inocențiu vorbesc. Tu lasă-mă tu să mă piși tu. Să te ajut să o scuturi. Du-te de aici. Te iubi. Mă mor cu asta, mă mor. Te aud. Te aud. Bă, nu știu, nu mai știu unde am agățat, mă, dar e nebună, mă. Taci. Bă, nu știu, mă, dar ce mișto ar fi să ne întâlnim și noi ca băieții, să bem și noi ceva, să facem ceva. Niște țuică beau ăștia, bă. Să ieși din casă, mă. Dar, de fapt, nici nu mai avem voie să Bă, ieșim din casă acum. Pălincă, mă! Ăla abia știu. Inocenț? Unde să mă duc? Orlando. A, da, știu. Și Inocenț bea pălincă. Și mai bea și... Ce? bere. Ce? Stați calm. Am venit Ăsta e Inocențiu. Și ăsta e după pulă. mine. Ce are? E suspect. Trebuie să-l ducem cu izoleta. Ii, dar stați, bă. Dar eu nu vreau, bă. Dar ce-am făcut? Haideți acum. Dar eu nu vreau să ies din casă. Nu vreau să las aici pe iubita mea. Doamnă, stați departe de el. Domnule, trebuie să plecăm. Bă, e Inocențiu și momentul acesta în pulă. izoletă. Vai, Doamne Dumnezeule. Stai tu, că sigur mă duc ăștia să mă testeze și mă duc înapoi, ok? Bine, bine, scumpi-dumpi, bine. Tu, dar nu spune scumpi-dumpi față de oamenii ăștia. Bine, bine, Puțili. Hai, Mamă, bă! aveți grijă de el. Dar ce-a durat atâta, bă, să veniți? Dar tu unde ați făcut loc de tubă? Da, aia lui A, taică mie, să-l lucru pula, care mă. duce pâine la brutărie. Auzi-l pe pulă! Da, îți făcute din puși de pufuleți și Uite-l în pelerine de spate baie pe cu izvene pulă. albe pe sub. Bă, vezi că am pus bere în spate, ai și cui acolo. Du-te, Bă, bă! și la capul la una deja, bă. Bine, bă, ați pus și muzică aici în Bă, spate. pulă-i tare, bă, pulă-i tare, Cel mai tare pulă. Stai, mă, că parchem Și undeva și venim și noi în spate și ne ăsta. chefuim. De mă, cu salvarea au venit nebună. Uite! Poliția, bă, fac. Fac, Orlando, îmbracă-te repede, că ai și un combinezon în spate. Fac. O, băga mea. Bună seara! Bă, bună seara, domnule polițist. De ce aveți atâta fum în mașină? Stați la distanță de noi, că acum sterilizăm aici cu fum. Stați mai la distanță, domnul polițist. Auziți, avem un caz suspect de virus. Haideți după mine ca să-l duceți la spital. Veniți după mine. Hai de pula mea, bă, ce facem, bă? O, bă, dar Hai că nebune, mergem după el și căcat! Căcat, te auzi, bă. Intrați și luați-l. Dar aveți grijă că e bețiv și poate vă scuipă, da? Știți voi mai bine că se transmite virusul prin salivă, urină. Aveți voi grijă. Hai. Du-te tu. Du-te tu, bate tu la ușă. Bă, eu nu bat la ușă, du-te tu. Alo, domnul? Alo, domnul? Alo? Alo? Bă, unde e ăsta, bă? Bă, unde este? Alo, domnul? Unde Alo, e? domnul. Hai afară, că nu-ți facem nimic. Bă. Hai de pula mea, aulă, că Aoleu, de pula mea, aoleu, pula mea. Controlează-te. Aoleu, mama. Gata, mă, tăceți, mă. Domnul, am venit să te ducem la spital. Dar nu mai bine aduceți spitalul la mine? Du-te, Orlando, și vorbește tu cu el, că tu vorbești pe limba lui. Orlando. Șeful, hai cu mine. Nu vin șeful. Șeful, hai cu mine că primești ceva dacă vii cu mine. Nu vin șeful, du-te tu singur. Hai că dacă ne lași să ne ducem o tură cu izoleta, îți dau o sticlă de tărie. Pe ce nu zici așa, mă? Unde-i doamna asta izoleta? Să mă duc eu la ea sau vine ea la mine?
Hai de pula mea, deja m-ai de pula mea, Bă, să vedeți, bă, a venit unul și mi-a zis că dacă îi pun mâna pe pulă, îmi dă o hârtie igienică, bă. Uite, încolo s-a dus. Incredibil, mă, ce oameni sunt aici, mă. Dacă îi pun mâna pe Bă, să vedeți, bă, a venit unul și mi-a zis că dacă îi pun mâna pe pulă, îmi dă o hârtie igienică, bă. Uite, încolo s-a dus. Incredibil, mă, ce oameni sunt aici, mă. Bă, dar ce facem, bă? Cum să ducem la spital, mă? Își dau ăștia seama că suntem îmbrăcați în puși de pufuleț, mă. Băi, unde sunteți? Băi, mai bine doamna aia Izoleta. Să Bine, pup de bă, la bine. Uite-mă la... Uite Mă aici. scapă pișul. Mă scapă pișul. Nu ne aude nimeni. Cum să intrăm așa, mă? Ne bagă ăștia la pușcărie și apărem și la știri în pula mea. Oh, bine că ai venit tu cu ideea. Păi, dar cum dracu să te scoatem altfel din casă cu nebuna aia? Ai, ce bine e. Nu mai tu striga, să vedem cum rezolvăm.